Tristan, da, 2 la primărie, 2 la prefectură și tot așa. Premierul a preferat ieri la angajarea răspunderii intrarea de serviciu în Palatul Parlamentului decât să dea ochii cu relativ puțini sindicaliști și pensionari care erau în stradă. Curaj de premier, nu alta. Iar criza pare că s-a mutat la PDL, deși e doar o aparență. Astăzi trecem în culisele puterii cu deputatul dizident Daniel Oașdea. Bună ziua, mulțumesc că sunteți alături de noi. De asemenea, alături de mine în platou se mai află deputații Florin Iordache și Mihai Voicu, dar și jurnalistul Dan Constantin, redactor șef la Jurnalul Național. Bună ziua tuturor, mulțumesc că sunteți alături de noi. Și vă propun, domnilor, să intrăm în subiectul acestei zile, fiindcă vorbim și despre scandalul telefoanelor Robertei Anastase, telefoane date de dimineață, prin care, spunea cel puțin șeful Partidului Social Democrat, domnul Victor Ponta, că prin aceste telefoane Roberta Anastase încerca să preseze parlamentarii independenți și cei ai minorităților să voteze o schimbare a votului pentru numirea judecătorului de la Curtea Constituțională, care de astăzi are mai puțin cu un judecător. Haideți să vedem filmul acestei povești și apoi comentăm. Așa a fost primită cererea deputaților democrat-liberal de a amâna începerea ședinței de plen. Stimați colegi, văd că e o dispută între noi parlamentarii și vă propun o pauză de consultări de jumătate de oră întărire de grup. De acord, vă mulțumesc mult, ne revedem în 30 de minute. În loc să fie la tribună, președintele Camerei Deputaților se plimba printre deputați și le ofera propriul telefon ca să vorbească. Deputații opoziției susțin că la celălalt capăt al firului era premierul Emil Boc. Asta e treaba unui președinte de Camera Deputaților. Umbla cu telefonul în mână și dădea la celălalt capăt al liniei era domnul Emil Boc și încerca să-i convingă pe deputații independenți și pe deputații minorităților să voteze împotriva propriilor vot, să voteze împotriva Constituției, să se reia votul la judecătorul pentru Curtea Constituțională. N-a reușit și îi felicit. Și până la urmă oamenii ăștia mai au un pic de demnitate și un pic de bun simț și de respect pentru lege, ceea ce doamna Anastase nu are. Motiv pentru care PDL, uitați-vă, au plecat din sală, au cerut pauză de consultări. Președintele Camerei Deputaților, Roberta Anastase, neagă că a încercat să-și convingă colegii să voteze la presiunea premierului Emil Boc. Eu n-am înțeles decât din declarațiile date pe holuri de un domn parlamentar cum că cei de la PSD se așteptau ca noi să introducem ceva pe ordinea de zi și s-au supărat că n-am introdus pe ordinea de zi. Președinte, dar cei de la PSD v-au acuzat că încercați să pasați telefonul cu domnul Emil Boc în telefon către colegii din grupul minorităților. Dragi colegi, haideți să discutăm pe fapte, nu pe declarațiile bunuia pe hol. Deputații și-au reluat activitatea după mai bine de o jumătate de oră, fără să mai ia în discuție validarea votului lui Valer Dorneanu ca judecător la Curtea Constituțională. Domnilor, bănuiesc că ați fost astăzi acolo. Explicați-mi cu exactitate, de fapt, ce s-a întâmplat. Și o să încep cu dumneavoastră, domnul Iordache, fiindcă șeful dumneavoastră de partid e cel care a făcut niște acuzații grave, din punctul meu de vedere, la adresa doamnei Anastase. Ce se întâmpla, de fapt? Am văzut-o, mergând cu telefonul, din deputat în deputat. Era destul de... agitată, ăsta e cuvântul. Vă rog. Haideți să vă spun. Acum o săptămână, plenul Camerei Deputaților a dat un vot regulamentar. Așa cum știți, Valer Dorneanu a avut 161 de voturi. Comisia de validare și numărare a prezentat, chiar eu am prezentat acel raport în fața plenului și din punctul nostru de vedere lucrurile erau terminate. De aici încolo era un act formal din partea Robertei Anastase să semneze, așa cum spunea și dumneavoastră, și nu unul, sunt practic 2 locuri vacante în acest moment, pentru că din partea Camerei Deputaților, așa cum știți, a câștigat Valer Dorneanu, iar din partea Senatului sunt încă în cursă 2 propuneri, este vorba de domnul Meleșcanu și doamna Motoc, dar votul Senatului va fi săptămâna viitoare. Probabil că a fost surprinsă, nepregătită, n-a citit legea, este vorba de legea Curții Constituționale, fie că n-a citit regulamentul Camerei și Roberta Anastase, ținând cont și văzând că acest vot o nemulțumește, spera să iasă candidatul dumneai susținut de PDL, efectiv a încercat în biroul permanent să se reia votul. Văzând că în biroul permanent nu are succes, a trimis în nume propriu Comisiei Juridice să-i răspundem noi. Dar în ce calitate Comisia Juridică? Noi suntem Curte Constituțională să dăm avize. Când este o lege, există o Constituție, nu se putea pronunța. Și văzând că nu are nici din partea biroului permanent, nici din partea Comisiei Juridice,
S-a încercat astăzi dimineață, prin discuții de la om cu colegii din grupul minorităților și cu colegii din grupul independenților, că la o eventuală propunere din partea PDL-ului să fie susținută astfel încât plenul să se pronunțe. Dumneavoastră ați văzut astăzi înaintea de biroul permanent, chiar a spus, mâine Comisia Juridică se va pronunța, dacă nu plenul să fie cel. Păi s-a pronunțat plenul odată, fraților. Că nu-i convine votul, toate voturile care nu ne convin le reluăm. Povestea aceea cu majoritatea simplă, care a tot fost enunțată, de fapt, ca argument în privința acestei dispute. Ce uită să spună doamna Roberta Anastase, că în anul 2008, atunci când s-a dat un vot în cazul începerii urmăririi penale în cazul domnului Adrian Năstase, Curtea Constituțională s-a pronunțat și a spus foarte clar că hotărârile Senatului sau Camerei se iau cu majoritate simplă. Clar, hotărârile. Și aceasta e o hotărâre. Deci, în condițiile în care au fost 300 de oameni prezenți, 303, și Valer Dorneanu a avut 161 de voturi, e clar. Avem majoritate 161 la 123. Lucrurile sunt încheiate din punctul nostru de vedere. Domnul Oașdea, am auzit-o și mai devreme pe doamna Roberta Anastase și am văzut-o și de dimineață solicitând acea pauză de 30 de minute. Ce s-a discutat în acea pauză între deputații PDL, în pauza solicitată? Dacă aș fi fost acolo, aș vrea să vă spun, dar chiar nu am fost acolo și nu pot să vă spun în momentul ăla. Eram la comisie și la Comisia de Politică Externă. După aceea, când am venit, am înțeles... Și nu ați aflat nici de la colegii dumneavoastră care e motivul, dacă s-a vorbit despre strângerea rândurilor, despre reorganizare, despre propunerea altceva. Dar motivul este simplu din punctul meu de vedere. Eu cred că pe undeva, ce să spune, e adevărat că încercau fiecare să-și facă lobby ca să iasă candidatul lor. Bine, mie se pare, acum vă spun, o chestiune normală până la un punct să-ți faci lobby ca să-ți scoți propriul candidat. Singura problemă care mi se pare, să zicem, discutabilă, dar aș vrea să se pronunțe juriștii, este numărul de voturi. Că dacă numărul de voturi într-adevăr nu e bun, nu avem nicio problemă. Dar dacă e bun, avem o problemă. Pentru că lobby normal să-și facă fiecare parte, chiar dacă nu-l face pe față. Dacă e valid sau dacă e valid, da, nu numărul e valid, de voturi mă refeream bun în sensul de a fi suficient ca să fie desemnată persoana respectivă. După ce o să pronunțe juriștii, din punctul meu de vedere, este limpede ce trebuia să se întâmple. Dar acum lobby, dacă colegii sunt sincer, vă pot spune că iar dacă nu îl face pe față, toată lumea îl face, că e normal, adică peste tot se întâmplă toate parlamentele. Problema este de votul respectiv. Eu așa văd în logica lucrurilor, e votul. Dacă numărul de voturi, conform legii, interpretat corect, ajunge, atunci avem o problemă. Dacă nu ajunge... Dar hotărârile Curții Constituționale nu ar trebui să fie obligatorii? Și dacă Curtea Constituțională a precizat foarte clar cum trebuie luată o hotărâre și s-a spus încă din 2008, la solicitarea grupului PD de la acel moment. Deci în cadrul Adrian Năstase au solicitat începând cu Mircea Toader și restul. Și avem o hotărâre a Curții Constituționale care spune foarte clar cum trebuie luată hotărârea. Deci în cazul ăla trebuia luat... E valabilă majoritatea simplă. Corect. Din acest moment... Plus, asta înseamnă că dacă dumneavoastră aveți dreptate, deci necunoscând problema, nu vreau să mă pronunț asupra corectitudinii din punct de vedere legal, dar asta înseamnă că dacă dumneavoastră aveți dreptate, cel puțin în final, veți avea câștig de cauză, corect? Corect. Dacă nu o să aveți câștig de cauză, este limpede că n-ați interpretat corect. Eu așa văd lucrurile. Domnul Voicu, vă iau așa ca pe o persoană echidistantă față de celelalte